Salut din Grădina Gândurilor, episodul 13. Astăzi continui cu amintirile mele din adolescență și dacă se aude mai rău decât de obicei, este pentru că de această dată înregistrez voice-over-ul de pe telefon, pentru că am observat în episodul precedent că vocea se aude nu foarte bine. Nu mi-am dat seama că pop sounds se vor auzi atât de mult și atât de deranjante. Și acum că am spus asta, să continuăm cu amintirile din adolescență. Data trecută m-am oprit la ultimul articol din ianuarie 2012, pe care îl voi citi astăzi. Eurovizionul și-a ales finaliștii. Nu mă pot declara nemulțumită de rezultatele celei de-a doua etape a Eurovizionului din Republica Moldova. Totuși, aș fi fost mult mai satisfăcută dacă printre cei 20 de finaliști aș fi putut să găsesc și pe Acord, pe care i-am susținut cel mai mult până acum, pe Cătălina Rusu cu piesa My Name is Love, care de asemenea îmi plăcea foarte, foarte mult. Oricum, în mare parte, sunt mulțumită că juriul i-a făcut un loc în finală lui Pasha Parfeni, care este favoritul meu la Eurovision, încă din 2010. Cristinei Croitor, care de asemenea mi-a plăcut an de an, anul ăsta șocându-mă cu o piesă incredibil de frumoasă, Fight for Love. Inaya Lights, care pentru mine este o descoperire anul ăsta și piesa îmi place foarte, foarte mult. Dara, care vine la Eurovision cu piesa Open Your Eyes, drăguță piesa. Irina Tarasiuc și MC Guță, M Studio cu piesa Open Your Eyes. Din nou, Nelly Ciobanu cu o piesă superbă, Turn on the Lights. Alex Manciu, pentru că are voce superbă. Transbalcanica cu voci frumoase și, nu în ultimul rând, o voce superbă, pe care am susținut-o încă de anul trecut. Nicoleta Gavriliță cu piesa Crazy Little Thing. Foarte frumoasă piesa și interesantă. Sărind peste multe alte mici, mari păreri, recunosc că anul ăsta favoritul meu este Pasha Parfeni. Savurați din piesa lui Pasha Parfeni de anul ăsta, Lăutar. Am terminat de citit. Sincer, îmi amintesc cu cât entuziasm urmăream fiecare etapă și îmi plăcea foarte mult să urmăresc și finala. Din câte mi amintesc, Pasha Parfeni chiar a câștigat etapa națională și a mers să reprezinte țara noastră în anul în care Lorin a câștigat. În afară de piesa lui Pasha Parfeni, Lăutar, îmi pare rău că nu mi-amintesc de Acord, dar chiar nu mi-amintesc să fi fost fană Acord vreodată, dar o să ascult. Din curiozitate o să caut cu ce piesă au participat Acord la etapa națională în 2012. În schimb îmi amintesc de Open Your Eyes, Dara. Cred că am ascultat-o destul de des, dacă mi-a rămas în cap până acum. Open your eyes and you see that somebody knows. La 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 la. Open your eyes and Cam atât cu Eurovizionul. Următorul articol. Februarie. Scris pe 5 februarie 2012. Februarie. Incredibil. Pe blogul meu din 2011 am postat niște articole în data de 1, 2, 3, 4 februarie și nu numai. Incredibil cât de mult diferă atât modul în care mi-am petrecut timpul, cât și modul de a gândi și de a mă exprima. Niciodată nu aș fi crezut că un an poate schimba atât de mult o persoană. Un lucru demn de remarcat și foarte amuzant într-un punct de vedere este că și anul trecut pe 4 februarie eram răcită. În câteva zile o să am și eu 14 ani. Nu știu de ce, anul ăsta nu aștept foarte mult ziua mea de naștere. 14 mi se pare o vârstă între mic și mare. Totuși 15 este deja o vârstă mai interesantă pentru mine. Să aveți în februarie cât mai fericit, plin de dorințe împlinite și de multe, multe, multe surprize plăcute. Have a nice day! Cu background roz sau violet. Deci menționam că mentalitatea și stilul de scriere din 2011, când aveam 12 ani, 13 neîmpliniți, și 2012, când aveam 13 ani, 14 neîmpliniți, diferă modul de a gândi. Spuneam atunci, îmi pare rău că nu am dat un link la articolele vechi, nu cred că mai există blogul vechi. Acum, după 14 ani, în 2026, la 28 de ani, citind postările mele de la 12-13 ani, 14 ani aproape,
pot spune că, da, s-a schimbat mentalitatea mea, dar într-un mod firesc. Nu mai sunt atât de entuziasmată și șocată de cum gândeam atunci. Pentru că îmi dau seama că au trecut ani. Am îmbătrânit. E interesant că vedeam vârsta de 14 ani ca pe una la care nu eram nici mare și nici mică și cred că pe bună dreptate, pentru că 14 ani ești un fel de adolescent în devenire sau adolescent la vârsta din limita de jos. Da, și de la 15 ani, așa cum am și scris, a început adolescența propriu-zisă și furtuna emoțională. Așa că am anticipat corect. Următoarea postare, învățăm să învățăm, 8 februarie 2012. De ce școala a devenit pentru toți elevii un coșmar? Nu te-ai întrebat niciodată? Uite că am eu o părere și niște sugestii. În primul rând, în viziunea oricărui copil normal, să te trezești dis de dimineață pentru a ajunge la ora 8 la școală este ceva anormal. 8? Coșmar. În loc să ne bucurăm de un somn dulce cu vise frumoase într-un pat moale și confortabil, noi rezolvăm probleme, ecuații, descifrăm un mesaj de 3 pagini din 2 cuvinte, localizăm țări și orașe, vorbim limbi diferite, descoperim echilibrul în natură, etc. Cum ți se pare? De aici cu asta am clarificat, da? Vrem ore la o oră mai accesibilă, cum ar fi 10, 11 sau chiar de la 12. Următorul punct, profesori indispuși și note mici și teme multe. Cu siguranță, nu numai că eu am observat că unii profesori, atenție, unii sunt tare fericiți să își descarce problemele personale pe niște elevi inofensivi, pedepsindu-i cu note mici, atunci când de fapt merită mai mult și le este foarte ușor să noteze cu 1 fiecare mică întârziere, fiecare mică șoaptă și să spună, luați tema, încercați să intrați în esență și luați exercițiile de la pagina 70 până la 75. Nu e o glumă, vorbesc din propria mea experiență. În loc să venim acasă și să ne relaxăm, că am scăpat de ore, noi ne ocupăm de teme. Și culmea culmilor este că atunci când finanțăm temele, suntem nevoiți să ne culcăm, căci urmează o nouă zi care începe, ca de obicei, cu ora 6:30 sau 7. Concluzii? Cer scuze, nu am observat. Îmi spune cineva de când termenul viață e echivalent cu școală? Iar acum, întrebarea misterioasă. Școala este viață sau viața este școală? Și o anonimus pe 26 martie 2012 mi-a comentat că viața este școală. Sfârșit. Chiar dacă au trecut mulți ani de când am scris această postare, sincer, bine punctat. Empatizez cu mine cea de la 14 ani și empatizez și cu alți copii care sunt nevoiți să facă multe teme, care sunt nevoiți să se trezească foarte devreme, care sunt nevoiți să înfrunte în fiecare zi profesori cu dispoziții diferite, Așa că, good points. Și acum, ca să fie clar, eu am avut note bune la școală, dar nu mi-a plăcut niciodată școala și am fost mereu fericită când am scăpat de școală și de liceu și de colegiu și n-am mai trebuit să fac teme. Și ultima postare din acest episod este Sare și Piper. Dacă până acum nu ai vizionat această emisiune, fi sigur că ai pierdut multe glume bune, umor, zvonuri și rețete uimitoare. Alături de Nata și Andrei, vezi pe Jurnal TV o emisiune care chiar merită văzută. Zi de zi găsesc invitați cu care să ne amuze, să ne impresioneze și desigur să ne șocheze. Sună ca și cum aș reclama această emisiune. Aș face reclamă. Și explicația este unică. Îmi place emisiunea la nebunie. Sinceră să fiu, nu credeam că o să pot să fiu atrasă de o emisiune made in Moldova. Uite că s-a întâmplat și asta mă face mândră că sunt moldoveancă. Bravo, Nati, bravo, Andrei, și să nu uităm de Sârghi, cel înțelept și glumeț. Bravo, Sârghi! Mulțumiri organizatorilor acestei emisiuni, sunteți tare drăguți și funny. Bravo! Sfârșit. Mi se pare hilarious, foarte distractiv să citesc momentele mele de admirație pentru anumiți oameni sau situații sau emisiuni în cazul de față și uite că am ajuns și la Sare și Piper. Da, de aici mi se trage admirația față de Andrei și Nata. Recunosc, am urmărit Sare și Piper cu mult interes, cam de fiecare dată când aveam ocazia, când ajungeam acasă, terminam să-mi fac temele sau le înghesuiam atât cât puteam până la ora 5 și cam de la ora 5 începea timpul meu liber cu această emisiune. Mă mir că am zis că aveau rețete uimitoare, pentru că, sincer vorbind, eu nu mi-amintesc să fi fost foarte atentă la ce găteau ei acolo.
mai mult mă interesau dialogurile și invitații. Și de sârghii mă mir, că am zis cel înțelept și glumeț în amintire, parcă nu mi-amintesc foarte mult, dar mi-amintesc că nu prea îmi plăcea de sârghii. Parcă nu se potrivea în peisaj. Da, iar mai deschid o postare din adolescența mea. Așa. Videos made by me. Sunt o amatoare a filmulețelor cu lyrics-uri și cu poze. Am și un cont pe YouTube unde postez toate filmulețele create de mine. Am acolo 7 videouri, 5 dintre cele 7 sunt piese cu versuri, interpreții fiind moldoveni. Toate mergeau tare bine până când YouTube-ul și-a schimbat modul de încărcare a videourilor. Și acum un video se încarcă foarte greu și chiar mai mult, după ce ajunge la 99%, poate să dea error. Nu știu ce să fac și cum să adaug noi filmulețe. De curând am realizat 2 filmulețe pe care încă nu reușesc să le adaug pe YouTube. Mă poate ajuta cineva până îmi rezolv problemele? Savurați din videourile care deja au fost adăugate. Ok, curios pentru că problema pe care o descriu pare mai degrabă să nu fie legată de modul de încărcare a videourilor, ci de formatul în care eu exportam aceste videouri. Probabil că le exportam într-un format care nu era compatibil cu YouTube sau pe care YouTube-ul nu mai accepta, dar canalul de YouTube mai există, însă nu mai am niciun video public. Cred că mi-am dat seama la un moment dat că ceea ce făceam eu era o încălcare a drepturilor de autor. Aveam multe videouri cu lyrics, printre care Alexandru Manciu, Ascultă-mi tăcerea, Cătălin Josan, Oglinda mea, Cristina Croitor și Acord, Când te visam, Sarah Howells in My Veins, l-am mai menționat și în videourile anterioare, Ștefanel și Anatol Roșcovan, Te rog, mai stai, Cătălina Rusu și Igor Sârbu, Ești tot ce am. Destul de cheesy, da. Bănuiesc că astea erau gusturile mele atunci. Tania Cerga și Alex Calancea Band, Vreau înapoi iubirea, Carla's Dreams, Pentru cei ce pot. Am 1000 de like-uri la acest filmuleț, oh my god, wow. Sasha Lopez, featuring Elle Blake și Bruno, Everybody Feels, 38.000 de vizualizări și l-am pus pe privat. Sincer, nu-mi dau seama care a fost istoria acestui canal, nu mai amintesc. Adevărat este că încă mai am 730 de abonați, deși nu m-am mai pus un video de 5 ani și toate sunt acum pe privat. Dar ultimul video a fost o încercare de canal de grădinărit în engleză, văd acum. O să-l arăt acum, în exclusivitate. January 2021 and I'm so excited to start my spring balcony garden. The plan is to start in February with strawberries and tomatoes, followed by spinach, dill, parsley, basil, peppermint and savory in March, Brussels sprouts, red beet and cucumber in April, and kale in May. I know, it sounds too optimistic. Funny, cringe. Pe această notă cringe încheiem. Până data viitoare.